foarte bine. Hai, saltar și bine m-am regăsit la un nou episod. Un nou joculeț. Among Us. Among Us, da. Acest joc este un impostor printre voi și cromeții trebuie să facă task-uri și dacă pici impostor, eu mă pe ceilalți și sabotezi. Da. Vă place skin-ul meu? Da. Ia, stați un pic că vreau microfonul cu Luca. Ok, îmi închid. Jucam Among Us cu Luca, Cine desigur. spune codul? Nu știu. Dar dă-ți ăla pe mut. Te rog. Păi, ca să nu se audă. Dacă pici impostor. Dacă faci un kill. Da. Hai că spune codul. Ia start. Ești pe Nord America, da? Ok, îmi dau jocul pe mut. Nu, mă, eu nu sunt pe Nord America, eu sunt pe Europa. Ești pe Nord America. Mie nu merge pe Nord America. Nu? Mie merge pe Nord America. Aici sunt locațiile. Dacă vă întrebați că știți că e un update, bine, a fost un update în care nu mai vă lasă să scrieți pe chat și încă nu mai vă lasă, decât dacă vă faceți cont. O să vă apare acolo un buton sign in și contul. Bun. Hai că spun eu codul. Deci îi spunem noi la Luca codul. Pune the scale, că e Am băgat de scale. Așa. L-am băgat. Bun. Haide. Da. Acum spun. K-U. K-U. S-M. S-M. K-F. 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 Nota. Deci să știți că nu ne-am mai jucat Among Us. Da, avem level mare. Da, eu am level 42. Și eu nu știu cât am. Aici sunt Cosmic Cube-uri care le-am luat deja. Da. Ia uitați câte pălării am. Și eu. Eu am luat 2 deja. Ia uitați câte skin-uri am. Și câte din astea care poți să ți le pui pe geam am. Da, am și Peturi am puține, am ia stați, 1, 2, 3, am 4 peturi. Bă, dar zile să dea start, te rog. Acum îi zic. Hai mă, că suntem 15. Start. Hai că le zic aici. Start, please. Start, please. Fraților, da, start. Apăsați pe butonul de like la amândoi ca să dea start. Aveți canalul, o să-l pun canalul Luca în descriere. Cred, dacă știu. Prima oară când filmez. Among Us. Da, prima oară când filmez, băi. Hai, frate. Hai, mă. Că nu dă start. What? O băgat. Viteza mai rapidă. Gata. Nice. Asta e. Bun, acum se încarcă. Cine este impostorul? Eu sincer stau pe burtă, numai că nu puteți să mă vedeți că am camera oprită, ca așa, da. Așa vrem noi. Dacă poate, da, în fine. Așa vrem noi, bă. Da, așa vrem noi. Haide, încarcă-te, se încarcă cam greu, sincer. Foarte greu. Da. Eu nu știu dacă pic impostorul, dar nu pic. Nici eu. Eu nu pic. Nu pic. V-am zis că nu pic. Deci avem un task la O2. Avem acesta cu maneta. Ne apare o manetă. Gata. Ce zici, mă, impostor? Nimic. Am zis că tu ești impostorul. Da. Bă. Stai că nici nu mere caracterul. Așa mare. Eu deja fac task în electrical.
Unde mai am? Uite, acolo. Tu ești aici? În electrical? A, nu. Eu era altul. Desigur că am cardul. Opa! Opa. O, dacă se mișcă greu. Acesta este report. Noi o să întrebăm where, adică unde. Where s-am scris din greșeală. Doamne, scriu de la ăsta. Quick-tat. Where? Self-report. Adiță. Bă, nu am dat. No. Nu am zis. Self-report. Cine a dat report? Offer. Cine a dat? Self-report. Banana. Imp. Banana impostor. Păi întreb. Păi ăla zice self-report. Deci poate a dat self-report. Why self-report? Cine a dat report? Păi offer. Banana. Da, banana, offer. Where does the... What? Oh my fucking god. Oh, shit. Black vending security. Bă, ăla nici nu știe să scrie. Nu știu. Deci cine? Black, ok. Black. Îl votez și eu, dar eu cred că e inginer, deci eu votez offer. Offer. Hai că votăm offer. Are level 9 băiatul. Da, slab. L-am votat, da. Da, l-am votat și eu. Mamă, Sorry, roșu are surprise. 41. But aproape that's de mine. alright. Ce? Roșu e aproape de mine. Da? La level, care e level 41, Eu eu nu am văd. 42. Eu nu văd. Bun, mai sunt 10 secunde și se termină voturile, oameni buni. Dacă se oprește filmarea, înseamnă că, că nu mai am spațiu și na. Da, așa e și la mine. L-au votat pe offer. Dacă Bine. votam eu Black, nu dădea afară pe offer. Și acum ne zice dacă era el impostor sau nu. No! Deci înseamnă că e Black. Mi-am mințit că e self-report. Deci cred că e Black. Eu am dat pe ăla greu la reactor. Da? Nu știu care. Nu, lumina. Lumina, hai la ea. Stai un pic. Bă, dar nu mere să dau harta. Gata. Bă! Bă, cine zici tu că e? Reportituri mai sunt. Dă-te încolo de pro. Cine zici că e? White zice Ren. Ok. White. Grey or black? Zice că e white. Bă, deci ăla cred că ne minte. Roșu. Tomuni. It's grey or black. Eu să votez black. Bun, hai Black. Afgano. Afgano. Asta îl cheamă. Afgano. Sort, spray. But that's alright. Dacă te ajungi până aici, nu uitam amândoi. Și like și clopoțel ca să aveți toate notificările când postăm. Bine! Bun. Vot... Afgano. ai Afgano. level 22? Da. N-am mult băieți. Înainte Luca avea puțin, dar acum am trecut că s-o jucat de o rupt. Exact. Bă, eu votez black. Și eu tot Black. Gata. Noi am votat primii. Da. Are level 1 băiatul, prima dată când joacă. Mhm. Vot black. Deci înseamnă că are, cred că head-urile alea normale. Da. Deci dacă ne minte white, cred că e el. Că white, tot zice black. Se dă în spectacol, Luca. Noi am votat primii. Doi. Oh. Doi pe white. Mhm. Hai să dăm black era. Deci eu cred că white ne-a mințit. Stați pe. Whitey. Probabil. La următoarea discuție
Opa. Mi-era dor de download. Și eu am download. Bă, dar de ce merge trimite? Că nu pot să fac task-uri. Nici eu. Aveam cardul. Fac. Ce faceți aici? Bă, frate. Bine. Bun. Bun, mă scuzați că am oprit microfonul. Și pe mine. It's grey. Bă, nu. White. Nu, white. White. Cum făceam să dau la un emergency meeting? Și eu îmi făceau cardul. Ba, emergency meeting. Oh, Doamne. Patrosnir. Să stau aici. Ce de te uiți așa, what the fuck? Eu votez white. Gata, noi am votat primii. Mamă, dar am votat amândoi deodată. We got so right. Hush. Dun, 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 dun. Ce-mi place să fie afară zăpadă. Pe Angel Lodar nu l-am văzut toată runda. Pe Angel of Dark. Oh, s-a dus. Stați un pic. Bun, deci cam atât cu acest ton. Nu uitați să dați like, share, subscribe și ne revedem pe data viitoare. Pa!